Preaputernice și slăvite Doamne Iisuse Hristoase, Tu care ai venit în lume să tămăduiești neputințele oamenilor, care nu ai venit să chem la pocăință pe cei drepți, ci pe cei păcătoși, și ai primit moartea pe cruce pentru mântuirea noastră. Din adâncul inimii mele te rog să primești merita mea nevoință și această mică rugăciune pentru toți cei încercați de boală. Dacă boala aceasta, Doamne, este de la blestemele mele sau de la blestemele părinților mei sau altcineva m-a blestemat, milostivește, Doamne, iartă-mi păcatele, dezleagă blestemele și dă-mi vindecarea. Dacă, Doamne, boala aceasta este de la vrăjile făcute de oamenii cei vrăjmași, de la diavol, milostivește-ne, Doamne, și iartă-mi păcatele, dezleagă vrăjile și tot duhul necurat, în pustiu să se ducă, înapoi să nu se mai întoarcă, și mie dă-mi vindecarea, Doamne. Doamne, dacă boala aceasta este de la păcatele mele sau de la păcatele părinților mei, milostivește-ne, Doamne, iartă-ne păcatele și dă-mi vindecarea. Amin.